Salutare viitor piloți! În acest clip vă voi vorbi despre ce înseamnă QNH altitude. Înainte de toate, trebuie să definim ce înseamnă QNH. QNH este un Q-code dintr-o multitudine de astfel de coduri din aviație și reprezintă presiunea atmosferică actuală la nivelul mării. Pentru a înțelege ce înseamnă QNH altitude, este necesar să înțelegem cum funcționează instrumentul care măsoară altitudinea, și anume altimetru. În formă fizică, altimetru este un cilindru ermetic cu excepția conexiunilor la porturile statice ale avionului, pe care o să reprezint ca un dreptunghi din profil. Am spus porturi statice, deoarece sunt minim două. Portul care este amplasat pe fuselajul avionului sau, după caz, pe tubul pitot, și portul alternativ, care se găsește în interiorul cockpitului, ce are rol de backup în caz că portul principal devine blocat. Cilindrul acesta are în interior o capsulă aneroidă sigilată hermetic, care din fabrică este presurizată la presiunea de 1013,2 mbar, care este și presiunea standard, adică cea din ISA, International Standard Atmosphere. O să o reprezint rudimentar în următorul fel. Această capsulă este conectată la o serie de angrenaje și mecanisme care pun în mișcare acul de pe cadranul instrumentului, pe care le reprezint rudimentar, fără o logică anume, doar așa. Acesta este acul indicator. Rolul portului static este de a egaliza presiunea din cilindru cu cea de afară. Și voi reprezenta tubul conector către portul static. Când avionul urcă, presiunea atmosferică va scădea la o rată de 1 mbar pentru fiecare 30 de picioare altitudine. Atenție, în ISA, și va crește cu aceeași rată în timpul coborârii. Okay? Această fluctuație de presiune din instrument cauzează mișcarea pe verticală a capsulei aneroide datorită diferenței dintre presiunea din interiorul capsulei și cea din jurul ei. Astfel, cu o scădere a presiunii din interiorul instrumentului, capsula se va dilata datorită faptului că presiunea din interiorul ei este mai mare și deci cantitatea de aer din instrument va opune mai puțină rezistență. Așadar, dacă afară avem 1000 de milibari presiune, am ajuns la o altitudine la care presiunea atmosferică este de 1000 de milibari, această presiune se va egaliza cu cea din instrument sau invers, cea din instrument se va egaliza cu cea de afară și în instrument vom avea tot 1000 de milibari, dar datorită faptului că în interiorul capsulei avem 1013 milibari, adică o presiune mai mare, aceasta se va dilata, punând în mișcare toate aceste angrenaje și respectiv acul indicator de pe cadranul instrumentului, indicând o urcare. Reciproca este valabilă pentru o creștere a presiunii din interiorul instrumentului, acesta fiind mai mare decât cea din interiorul capsulei, apăsând pe ea, contractând-o. Așadar, dacă am coborât și să zicem că presiunea atmosferică a crescut undeva la 1020 milibari, presiunea atmosferică din jurul sau presiunea din instrument din jurul capsulei este mai mare, apasă pe această capsulă, punând în mișcare iarăși toate aceste mecanisme, indicând o coborâre. Datorită faptului că presiunea din interiorul capsulei aneroide este constantă, iar cea atmosferică reală variabilă, este necesar să calibrăm instrumentul de fiecare dată când zburăm, chiar și în timpul zborului, dacă aceasta a fluctuat, evident. Această calibrare se realizează cu ajutorul butonașului de care învârtim pentru a-i spune altimetrului care este presiunea de referință, anume presiunea atmosferică reală la nivelul mării. Acest instrument, neavând vreo modalitate automată pentru măsurarea acesteia. În concluzie, QNH altitudine este altitudinea indicată de instrument față de presiunea atmosferică reală de la nivelul mării. Această altitudine este într-adevăr cea reală, adică true altitude, numai în cazul în care presiunea atmosferică la nivelul mării este exact 1013,2 milibari. Dar despre true altitude, ce înseamnă și cum se determină, vă voi povesti într-un alt clip. Dacă simțiți că vă e de folos acest clip, un like și un subscribe mă va motiva să fac mai multe astfel de clipuri.